Sora Alexandra Remețan va recita o poezie. Nu mai este cum era cândva. Tot ce-i pe pământ se strică, că-și se apropie linia de final a omenirii zi de judecată. Vechile profeții se împlinesc ca să înțelegem toți semnalul. Pământul și natura ne vorbesc că se întoarce Creatorul. Omenirea-i astăzi amăgită, a lepădat tot ce-i din Dumnezeu. Omul își iubește propria persoană, păcatul a ajuns la apogeu. Omule, făptură minunată, cum ai decăzut atât de mult? Până la ceruri vina ta se înalță și Domnul strigă, e îndeajuns, căci mi-am dat fiul prea iubit, mi-am zdrobit inima de tată, timp omenirii pe sfârșit, primita fiecare o șansă. Iar când îmi voi întoarce fața dinspre pământ și al său păcat, se va revărsa potirul în al mâniei mele ceas. Dar tu, popor ce porți credința, tu mai așteaptă-mă puțin, pleacă-ți genunchii, închide ușa, căci îți promit că am să vin. Dar să iei seama să nu pierzi ziua cea mult așteptată, nu cumva să te împietrești și să-ți lași inima înșelată, căci diavolul încet te leagă cu lucrurile mici din lume și te hrănește cu o travă să pierzi comoara ce-i în tine. Tu să te sfințești, creștine, tu să-mi fii grâul din neghină, s-a dat preț mare pentru tine și mare-i slava ce-o să vină. Chiar de voi răscoli pământul și va fi strâns precum un sul, cel ce-și păstrează legământul va trăi veșnic cu Iisus. Amin.